Avertizare din partea unui edil din județul Gorj. Marius Vijulan, primarul comunei Vladimir, a ridicat un semnal de alarmă privind dificultățile autorităților locale de a finaliza proiectele de infrastructură. Deși planurile pentru modernizarea drumurilor și extinderea rețelelor de apă și canalizare sunt pregătite, teama că fondurile nu vor fi suficiente împiedică demararea lor. Citez: "Am ajuns să-mi fie teamă să încep proiecte, de frica că nu vor putea fi finalizate", a declarat edilul în presa locală, referindu-se la situația economică instabilă și la măsurile de austeritate adoptate la nivel guvernamental. În prezent se lucrează la primii kilometri de canalizare în satul Andreiești, însă extinderea rețelei rămâne incertă. Această declarație subliniază un fenomen tot mai des întâlnit în comunitățile locale. Autoritățile, deși au proiecte esențiale pentru cetățeni, ezită să le implementeze din cauza riscului financiar.